Hei, salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un episod de Roblox. Și din câte ați văzut în celelalte clipuri am avut altfel de caracter, dar acum am altfel. Și să ne jucăm o mapă pe care am terminat-o toată și am primit un Dodge. Îmi pare rău că n-am filmat, dar asta era mapa mea, am zis să nu filmez și am dat continuă că nu parcă aș vrea să dau restart, știți? Uitați, asta este mapa. Am toate mașinile. La un moment dat am să-mi bag Robux și am să cumpăr. Să vă prezint casa. Intri frumos. Asta nu e camera mea. Sau e camera de oaspeți. Sau e o cameră. Nu știu ce cameră. Ok, v-am prezentat camera aia. Și acum să vă prezint asta. Canapeaua, masa. Și atât. Și masa asta. Să vă zic ceva, televizorul ăsta a costat 30 de mii din ăștia. Nu știu de ce, pe bune, nu vă mint. Un calculator, blablabla, pe aici. Și fiți pregătiți să vedeți ce am în grădină, dar nu, e o surpriză. Aia e aici. Și ghiciți ce puteți face în asta. Toată lumea că nu poate face. Asta! Sper să nu fie prea tare. Ok. Să vă prezint și camera asta. Cred că asta e camera de oaspeți. Da, e camera de oaspeți. Și următoarea camera trebuie și... Ce caută piticul ăsta la mine în casă? Ok. Și aici e încă o cameră, că cred că e camera mea. O baie. Și nu vă arăt un pic. Nu vă arăt. Deci aici ai de barava, ce-o fi ea. Și afară să vă arăt ce este. O mică, uitați, asta este. Înainte să mă întorc cu spatele, dați un buton de like și abonați-vă în 3, 2, 1 și start. Oh, statuie de aur. Bă, nu te mai cățăra pe statuia mea. Gata, asta e. Am primit un Dodge. Vai, să mă teleportez înapoi. Am o mașină. Gata. Să o luăm, să ne ducem măcar până la magazin. Aoleo. E ultima mașină, dar Bugatti o prinde mai mult decât ea. Că am testat. Dacă vreți să testați și voi Bugatti-ul, am să vă zic episodul viitor cum să-l testați. Da, dacă nu dați like și nu văd acolo multe like-uri și abonați, nu vă dau link-ul. Bine? Să fie compus. Deci vedeți asta. Asta e magazinul. Așa, artificiile trebuia să le cumpăr eu, că erau de la casă. Dojo-ul și-l pot pune când vreau, dar îmi stătea urât. Că nu mi se vedeau de aripile mele. Și vreți să vă arăt. Mi-s aici lângă mașină. Apăsați pe, vedeți acolo bani, buburuză din aia, un și așa, teleportări. Și teleportezi acasă, ori te reportezi la magazin unde vrei să ții mașina. Deci să vă arăt că prinde mașina asta de numai. Uitați-vă jos la kilometraj cât are. Ați văzut? 120 și ceva. Scrieți voi în comentarii că o să vă dau inimă. Mama mia. Nici secundul nu știu. Bă, gata. Gata. Și uitați, am să vă arăt o șmecherie. V-ați cumpăra pervazul. Să vă arăt. Opa, săriți sau ta. Uitați. Și puteți să mai faceți o șmecherie, poc. Și ați ajuns la casă. Avem și jacuzzi frumos. Dar nu știu ce statuie asta. Scrieți-mi voi în comentarii. Ori fi aur din ăla care strălucește de numai, ori nu. Sau greșesc. Cam acesta a fost episodul. Mulțumesc pentru atenția acordată și noi ne vom vedea data viitoare. Pa! Bă, nici măcar să vorbesc. Pa!